de heroină. Heroina este un drog care, chiar dacă o persoană care începe să-l consume, îl consumă inhalând aburii, la folie se spune în jargon de stradă, în sensul că pun într-o lingură sau într-o folie de aluminiu substanța, praful de heroină, îl încălzesc cu o flacără de desubt și inhalează vaporii, dar după câteva episoade de consum în felul acesta, heroina este un drog care se administrează injectabil. Consumatorul de heroină este foarte ușor de identificat pentru că sunt foarte slabe, au o paloare specifică, li se strică dantura, sunt ca niște zombi, ca să spun așa, niște morți ambulanți, nu au reacție, sunt letargici, nu au poftă de mâncare, dar, repet, în rândul tinerilor nu vorbim, și mai ales la nivelul județului Prahova, nu vorbim despre un consum problematic de heroină. Ca și caracteristică, se contractă pupila. La un consumator de heroină, pupila este cât gămălia de ac. Produsele etnobotanice, acestea nu se mai numesc decât așa în jargon etnobotanice, ele sunt denumite noi substanțe psihoactive, nu mai există din anii 2009, nu mai există magazinele de vise, însă din păcate există rețelele de darknet, dark web, cu siguranță ați auzit la elevi despre asta, și de acolo, de pe acest dark web, să știți că pot fi procurate substanțe din categoria noilor substanțe psihoactive, dar și droguri ilegale. Ele sunt, substanțele acestea, clar, sunt toate obținute în laborator. Vreau să atrag atenția asupra faptului că noile substanțe psihoactive sunt substanțe extrem de toxice și care prăjesc la propriu, că auzim frecvent că e prăjit, da? Cam așa se adresează în jargon și ei spun prăjitul ăsta, spartul ăsta, asta o să auziți. Când au zis spartul ăsta, înseamnă că se referă la un coleg care a consumat. Da? Prăjesc la propriu, noile substanțe psihoactive prăjesc la propriu creierul, în sensul că efectiv se ard conexiunile neuronale din creier. Și de ce vreau să atrag atenția asupra acestor noi substanțe psihoactive? Pentru că ele fiind obținute în laborator, un chimist deștept schimbă o moleculă și se schimbă substanța. Și până ajunge în sistemul de avertizare rapidă timpurie de la nivel european și Agenția Națională Antidrog prin Serviciul Monitorizarea Ofertei de Droguri este responsabil cu această avertizare rapidă timpurie. Deci până introdus această substanță în categoria noilor substanțe psihoactive și supusă controlului ca să devină ilegală și să se poată lua măsuri, acea substanță deja a fost pe piață, deja este pe piață, deja produce efecte și consecințe asupra consumatorilor. Și e important de știut că aceste substanțe, odată ce au fost consumate, chiar și în urgență medicală, dacă ajunge persoana la spital, ele nu ies la niște analize obișnuite. Ele ies la niște analize amănunțite. Da? Ca să nu mai spun că remanența lor în organism este influențată de diversi factori care țin de persoană, de organism sau de substanța în sine. Și de asta, cumva, tinerii nu cunosc lucrurile astea sau chiar dacă le aud, nu vor să le ia în considerare. Pentru că sunt mai ieftine, pentru că sunt mai ușor de procurat și pentru că cei care le vând sau le oferă cu titlu gratuit le spun povești că are efect nu știu de care, că e foarte bun, că e mai ieftin, că e pur, că e tot felul de... vin cu tot felul de teorii astfel încât să influențeze și să-i convingă să încerce. Și este cunoscut și faptul că aceste substanțe dau și o dependență ireversibilă și o dependență încă de la primele episoade de consum. Și de asta chiar este un semnal de alarmă. Din punct de vedere al tulburărilor cauzate de consumul de droguri, sunt sigură că mulți dintre dumneavoastră cunosc noțiunile de uz, abuz, dependență și